Cu toții știm cum este în acele momente de criză, când planificarea în detaliu a bugetului tot nu ne ajută cu nimic și când un împrumut de la un creditor ilegal pare să fie singura cale de ieșire. Cea lipitoare, numită cămătar, este o persoană care dă bani cu împrumut fără a avea permisiunea autorității de conduită financiară. Acest lucru este ilegal. Ție sau cuiva cunoscut ție, vi s-au oferit împrumuturi cash, fără documente? Tu sau o persoană cunoscută ție, ați fost amenințați când nu ați putut plăti împrumutul? Tu sau o persoană cunoscută ție, aveți un împrumut care continuă să crească chiar și când faceți plăți? Dacă ai împrumutat de la un creditor ilegal, nu ai făcut nimic rău. Dar nu lăsa acea lipitoare, numită cămătar, să extragă până și viața din tine. Pentru informare și ajutor, în mod confidențial, sună la autoritatea engleză pentru împrumuturi ilegale la numărul de telefon 0300 555 2222.